și simplu o copilărie normală, să înțeleg, Da, nu? o copilărie, da. La noi așa era pe vremuri, adică am crescut la bloc, în Asta cartier. era foarte important de menționat. Deci ai crescut la bloc, nu Da, ai am stat crescut la bloc. Nu am stat la casă. Deci era Super interesant. vremea respectivă, majoritatea copilor generațiile respective eram de la bloc. Și părinții tăi au istoric sportiv? Nu au niciunul dintre părinții mei. Eu am fost crescută și de bunica mea, adică nu. Am încercat, de copil eram mai rău. Încerca să mă domolească, tot timpul eram activ. Mă cățăram pe clădiri, pe pomi, adică eram o pacoste la săraca mea bunică, dar în fiecare zi primea de la vecini reclamații pentru faptele mele. Deci erai activ, nu hiperactiv, dar erai activ. Era exact cum trebuie. Da. Cam cât timp alocai așa pentru ieșirile tale afară? Cam cât timp erai afară și cât timp erai în interior? Majoritatea timpul erai afară. Dimineața când te trezeai, cred că și tu ești cam de aceeași vârstă cu mine. Da. Deci când te trezeai, serveai ceva la micul dejun și se ieșea afară și apoi se creau diferite jocuri, sport, fotbal, pescuit. Am prins moda respectivă când mergeam la pădure cu tuburi. Se